Au venit în consiliile locale pentru a îmbunătăți starea de lucruri din localități, dar nu pentru a-și demonstra capacitatea de a-și combate concurenții electorali. Asta au afirmat mai mulți aleși ai poporului din raionul Șoldănești. Chiar de la primele ședințe ale consiliilor locale, consilierii din majoritatea localităților și-au conjugat eforturile pentru a impulsiona viața comunităților. Deloc rar, autorii ai unor inițiative și proiecte de decizii sunt reprezentanți ai diferitor formațiuni politice. Problemele comunității sunt foarte multe și suntem axați anume pe rezolvarea problemelor din comunitate. Acum nu fie în considerație că ești la acel partid sau la acel partid, dacă vezi că se face un lucru bun și o idee bună, o studiem în anonimitate. În cadrul discuțiilor, respondenții au stăruit asupra faptului că persoanele alese în consiliile sătești nu se poziționează pe baricade opuse cu primarii. Mai mult, consilierii susțin intențiile celor de la cârma localităților. Trebuie să, ca și primarul, să aplice o dacă ureche la consiliu și consilierii să dea dovadă de înțelepciune că primarul totuși al stării să facă lucrurile nu pentru sine sau pentru totul pentru comunitate. Atât primarul cât și consilierii comunicăm între noi. Dumnealui are un stil de a comunica cu fiecare și în parte și aceasta dă roade. Deci comunicarea între oameni dă roade totuși până la urmă. Noi, în toate întrebările care le avem, să mai persistă interes de partid, dar oricum, ne stăruim în discuție mai mult în comisiile de profil să discutăm mai pe larg toate întrebările, ca eu, în calitate de primar, și întrebările care parvin la Consiliu, să aduc o transparență ca să putem convinge consilierii într-adevăr de problemele parvenite. Spiritul constructiv al activității aleșilor poporului persistă și la nivel raional. Consilierii raionali sunt cooperanți și înaintează soluții pentru diverse situații. Nu cred că au dispărut interesele de partid, dar în cazul când se pun în discuție problemele cetățenilor raionului Șoldănești, aici trebuie să prevaleze aceste interese, dar nu interesele de partid. Și eu consider că aceasta are loc în Consiliul nostru. Raionul Șoldănești activează 24 autorități ale administrației publice locale, inclusiv Consiliul Raional, în componența căruia sunt 27 consilieri. În ansamblu, alături de cei 240 angajați din APL, în serviciul cetățenilor sunt și 250 de aleși ai poporului.